Acum, după 40 de ani, una dintre cele mai așteptate reveniri din muzica pop ABBA revine în sfârșit cu un nou album de studio. Benny, am auzit că va exista o continuare la Mamma Mia. Da, se numește Here We Go Again, ceea ce e genial. Da, spune-mi tot ce știi. Ei bine, este mai mult un prequel, de fapt, pentru că este vorba despre tot ce s-a întâmplat înainte ca ei să ajungă pe insula Kalokiri. Bine, ani de zile, fanii au putut doar specula până când Benny Andersson a dezvăluit în sfârșit adevărul din spatele despărțirii trupei ABBA. El și Frida erau cândva văzuți ca cuplu perfect adorați de milioane de oameni. Dar, în spatele ușilor închise, realitatea lor era departe de a fi perfectă. Într-un interviu rar, Benny dezvăluie ce a dus cu adevărat la despărțirea lor. A fost vorba de presiunile faimei, care a fost punctul de cotitură. Alăturați-vă nouă în timp ce expunem adevărul cumplit pe care Benny Andersson l-a confirmat. Dragostea s-a înrăutățit. În anii 1970, când ABBA prelua scena muzicii pop, Benny Andersson și Annie Frida Lyngstad păreau cuplul perfect. Povestea lor de dragoste s-a desfășurat chiar odată cu ascensiunea lor spre faimă, la fel ca în cazul colegilor lor de trupă Bjorn și Agneta. Dar în spatele ținutelor strălucitoare și al hiturilor, lucrurile nu erau atât de perfecte pe cât păreau. Problemele se acumulau încet și în cele din urmă aveau să-i despartă. Benny și Frida s-au întâlnit prima dată în 1969, cu mult înainte ca ABBA să existe. La acea vreme, Frida își făcea un nume în scena muzicii folk din Suedia, iar Benny, deja faimos cu trupa sa The Hepstars, versiunea suedeză a trupei The Beatles, a observat-o la un festival de muzică. Părul roșu aprins și vocea puternică i-au atras imediat atenția. Scânteia a fost instantanee. Și în sfârșit, fanii ABBA au avut de mult un vis, iar în seara asta, acesta s-a împlinit. Trupa s-a reunit după 35 de ani. Nu erau doar doi muzicieni. Erau doi visători care urmăreau același mare obiectiv. În 1975, Frida a declarat pentru o revistă suedeză că întâlnirea cu Benny a fost pur și simplu perfectă. El a înțeles dragostea ei pentru muzică într-un mod în care nimeni altcineva nu o făcuse vreodată. Pentru Benny nu era vorba doar de talentul ei. Frida era cu totul diferită. Independența ei, energia ei brută, nu semăna cu nimeni cu care lucrase el înainte și, pe măsură ce ABBA prindea contur, la fel se contura și relația dintre Benny și Frida. În timp ce Bjorn și Agneta erau mai mult în centrul atenției ca și cuplu, Benny și Frida erau ocupați în culise punând la punct muzica. Benny avea un dar pentru crearea de melodii, iar Frida avea un mod de a turna emoție pură în fiecare notă pe care o cânta. Împreună au contribuit la modelarea sunetului care avea să facă trupa ABBA legendară. Însă faima a venit cu un preț. Odată cu explozia ABBA la mijlocul anilor 1970, presiunea a început să-și facă simțită prezența. Benny, un perfecționist, petrecea ore nenumărate în studio, obsedat de fiecare detaliu. Abordarea sa meticuloasă în ceea ce privește compunerea cântecelor nu a fost întotdeauna pe placul Fridei, care era mai spontană și condusă de emoție. Chiar diferențele care odinioară îi făceau o echipă grozavă au început încetul cu încetul să-i despartă. Dificultățile lor nu erau doar legate de muzică. Faima însă și-a devenit o problemă. Lui Benny îi plăcea să fie discret atunci când nu era pe scenă, în timp ce Frida se bucura de latura socială a faptului de a fi o celebritate. Prietenii au început să observe tensiunea dintre ei, mai ales în timpul turneelor mondiale ale trupei ABBA. Chiar și scânteia lor creativă, lucrul care odinioară îi unise, a început să se estompeze. Până în 2009, zute 79 fisurile din relația lor erau prea mari pentru a fi ignorate. Benny s-a cufundat în muncă petrecând nopți lungi în studio.
Între timp, au început să circule zvonuri despre legătura sa tot mai mare cu Mona Neerklet, o colaboratoare de televiziune pe care o cunoscuse în timpul unei emisiuni speciale ABBA. Totul s-a destrămat la începutul anului 1981. Într-o zi, Benny a venit acasă și a mărătit că Friday, că are sentimente pentru Mona. Vestea a lovit-o puternic. Deși au încercat să păstreze o relație profesională pentru ABBA, suferința a fost prea mare pentru a fi ignorată. După 9 ani împreună, relația lor se terminase. Într-un interviu deschis acordat publicației Expressen lui Benny, i-au tremurat mâinile în timp ce se chinuia să explice ce a mers prost. El a insistat că sunt încă prieteni, dar cei apropiați au văzut durerea din spatele cuvintelor sale. Pentru Frida nu era vorba doar de pierderea unui partener. A fost ca o trădare a tot ceea ce construiseră împreună atât în dragoste cât și în muzică. Despărțirea a lăsat o amprentă asupra trupei ABBA care nu a putut fi ignorată. Au continuat să facă muzică, dar ceva se schimbase. Scânteia nu a mai fost aceeași. Ambele cupluri care au definit cândva trupa erau acum distruse, iar melodiile lor au început să reflecte acea durere. Piese precum The Winner Takes It All și When All Is Said and Done au impresionat diferit cei care știau ce se întâmplă în culise. În timp ce lumea vedea cum cuplul de aur al trupei ABBA se destrăma, puțin știau de suferința prin care treceau. Așa că, atunci când reporterul Lars Johansson a intrat în biroul Expressen în acea dimineață de mai a anului 1981, nu avea nicio idee că urma să descopere o poveste care avea să schimbe pentru totdeauna modul în care fanii percepeau trupa. În interviul Expressen, pe 20 mai 1981, într-un mic birou al ziarului suedez Expressen, Benny Andersson stătea la un birou jucându-se nervos cu un pachet de țigări. Aerul său, obișnuit de încredere, nu se regăsea nicăieri. Mâinile îi tremurau, ochii îi păreau obosiți, iar greutatea ultimelor săptămâni se vedea în fiecare mișcare. Săptămâni întregi evitase inevitabilele întrebări, dar acum nu mai avea cum să le scape. Bărbatul, care odinioară comandase scene cu ușurință, stătea acum neliniștit, pregătindu-se pentru conversația de care se temea. A mărturisit că nu avea nicio idee cum reușeau alții să se descurce în astfel de momente. Vocea lui era abia mai mult decât o șoaptă fiecare cuvânt, fiind îngreunat de incertitudine. Fumul se încolăcea în jurul lui, creând o barieră fragilă între el și adevărul inconfortabil pe care în sfârșit îl rostea cu voce tare. Bărbatul care crease fără efort unele dintre cele mai memorabile hituri ale trupei ABBA se trezea acum fără cuvinte când venea vorba de durerea sa. Redacția zumzeia de nerăbdare. Acesta nu era doar un alt interviu cu o celebritate, ci prima privire reală asupra dezlănțuirii celui mai faimos cuplu din trupa ABBA. Timp de săptămâni, fanii speculaseră, tabloidele șoptiseră, dar acum Benny își rupea în sfârșit tăcerea. În timp ce vorbea, cuvintele sale purtau greutatea unei povești de dragoste care se destrămase mai repede decât se aștepta cineva. De cealaltă parte a biroului, reporterul asculta cu atenție, prea absorbit de moment, ca să observe cum cafeaua de lângă el se răcește. Când a apărut subiectul, Mona Benny a încercat să-l treacă cu nonșalanță, dar cuvintele lui nu se potriveau chiar cu atmosfera. A numit-o noua lui femeie, încercând să râdă ceva ce părea orice altceva decât natural. Încăperea s-a cufundat într-o tăcere stânjenitoare pe măsură ce greutatea mărturisirii sale s-a așezat în capcana ei. Oricât de mult a încercat să o minimalizeze, toată lumea putea vedea tensiunea din spatele zâmbetului său forțat. Atmosfera s-a schimbat când Benny a început să vorbească despre viitorul trupei ABBA. Pentru o clipă a renunțat la imaginea șlefuită a trupei și a vorbit sincer.
A recunoscut că nu erau perfecți și că faima avea dificultățile ei. Cu o urmă de epuizare a glumit că nu se mai vedea dansând pe scenă cu burta de bere la 45 de ani. În aceeași săptămână, Frida s-a așezat pentru interviu purtând acea forță tăcută care o definise întotdeauna. A vorbit cu grație, da, sunt foarte, dar odite în pandine mai tată. Știi, ar fi minunat să ne revedem cu fanii pentru că de fapt nu se întâmplă atât de des. Refuzând să se concentreze pe amărăciune sau regret, a recunoscut că deși despărțirea fusese dureroasă, găsise alinare la cineva nou, un om de afaceri suedez, al cărui nume a ales să-l păstreze privat. În cuvintele ei se simțea un amestec de rezistență și vulnerabilitate. Nu mai vedea căsătoria ca pe ceva de care avea nevoie, ci dragostea. Asta încă conta. Dar dragostea, indiferent de forma, ei merită să fie păstrată. Articolul din Expressen a fost un punct de cotitură pentru ABBA. A redat imaginea șlefuită dezvăluind că până și icoanele muzicii se confruntau cu suferințe și dificultăți. Trupa a continuat să facă muzică încă 1 an și jumătate, dar ceva se schimbase. Scânteia care odinioară îi definea era acum nuanțată de o tristețe pe care nici măcar cele mai optimiste melodii ale lor nu o puteau masca. În spatele succesului orbitor al trupei ABBA se afla o poveste pe care majoritatea oamenilor nu au auzit-o niciodată, una care a definit una dintre cele mai strălucitoare vedete ale sale. Cum a ajuns o tânără fată cândva tratată ca o străină în propria țară, una dintre cele mai îndrăgite voci ale muzicii pop, călătoria unui copil al războiului către regalitatea muzicii pop. În ultimele luni ale anului 1945, în timp ce lumea sărbătorea sfârșitul celui de-al doilea război mondial, o fetiță a venit pe lume într-un oraș liniștit din Norvegia. Numele ei era Annie Frid Lyngstad, dar ani mai târziu, lumea avea să o cunoască pur și simplu sub numele de Frida. În loc să te fie întâmpinată cu căldură și sărbătoare nașterea ei, a purtat o umbră. Nu a fost doar un copil ca oricare altul. A fost un copil de război născut dintr-o mamă norvegiană și un soldat german. Într-o țară care încă se vindeca de rănile războiului, acea descendență a transformat-o într-o proscrisă înainte de a putea face primii pași. Mama Fridei Sini Lyngstad îndrăgostise de Alfred Hase, un soldat german staționat în Norvegia în timpul războiului. Ceea ce a început ca o poveste de dragoste a devenit curând o povară grea. Își dorea cu disperare să se reconstruiască, iar oricine era asociat cu inamicul s-a confruntat cu o reacție brutală. Femeile norvegiene care aveau relații cu soldații germani erau ostracizate, etichetate drept trădătoare și tratate cu ostilitate deschisă. Copiii lor, inocenți, dar nedoriți, purtau greutatea acestei uri. Pentru Frida și mama ei, viața în Norvegia postbelică a fost orice altceva decât ușoară. În copilărie, Frida a crescut crezând că tatăl ei murise în război. Era povestea pe care i-o spunea familia o modalitate de a o proteja de un adevăr mult mai complicat. Sperând să lase în urmă durerea și stigmatul mama ei, Sini a luat decizia sfâșietoare de a părăsi Norvegia. Cu nimic altceva decât speranța unui viitor mai bun, ea și Frida au trecut granița în Suedia, stabilindu-se în cele din urmă în micul oraș industrial Torskela. Viața nu era ușoară, dar Sini era hotărâtă să-și întrețină fiica. A lucrat multe ore ca și croitoreasă, cosând haine. Ziua și punând-o pe Frida în pat noaptea, făcând tot ce putea pentru a-și construi o viață în care fiica ei să se simtă în siguranță și iubită. Pentru tânăra Frida, muzica nu era doar un hobby, era un refugiu. Într-o lume în care se simțea adesea ca o outsideră, cântatul îi dădea un sentiment de apartenență.
Până la vârsta de 11 ani, deja urca pe mici scene la evenimente locale, vocea ei purtând o profunzime și o emoție mult peste vârsta ei. Locuitorii orașului au observat-o, dar nimeni nu era mai mândru decât bunica ei. În timp ce Cindy muncea ore întregi pentru a-i întreține bunica Fridei, a fost cea care i-a hrănit dragostea pentru muzică. A strâns puținul pe care îl avea ca să-i cumpere Fridei primul ei pick-up împreună cu câteva discuri de vinil prețioase. Cu fiecare rotire a pick-up-ului, Frida se pierdea în melodii visând la o viață mult mai mare decât liniștitul oraș Torskela. Într-un interviu radiofonic suedez din 1975, Frida a mărturisit odată că muzica era evadarea ei. Ea a explicat că atunci când cânta, totul dispărea. Nimeni nu-i punea la îndoială trecutul sau de unde venea, tot ce conta era muzica. Pentru o fată care crescuse simțindu-se ca o outsideră, acele momente pe scenă îi ofereau un sentiment rar de acceptare. Reflectorul nu judeca, pur și simplu strălucea, permițându-i vocii să spună o poveste mult mai mare decât cea scrisă de circumstanțele ei. Până la vârsta de 13 ani, Frida nu doar visa la muzică, ci o făcea să se întâmple. Și-a format trupa Annie Fried 4 și și-a petrecut adolescența cântând oriunde putea. Până la 16 ani era în turneu în Suedia cu o trupă mare cântând piese de jazz în săli de dans arhipline. Vocea ei profundă și profundă a ieșit în evidență, iar profesioniștii din industrie au început să o observe. În 1967, AME Records i-a oferit șansa de a intra în lumina reflectoarelor pe cont propriu lansând primul ei single. A fost începutul la ceva mult mai mare decât ce-a imaginat vreodată. La începutul anilor 1970, chiar când ABBA începea să se contureze un adevăr de mult ascuns despre tatăl Fridei, a ieșit la iveală. O revistă germană îl găsise pe Alfred Haas, bărbatul despre care se spusese că era mort, doar pentru a descoperi că era încă în viață și trăia în Germania. Frida se confrunta cu posibilitatea de a-l întâlni. În 1977 a fost aranjată o reuniune, dar nu a fost momentul emoționant la care te-ai fi așteptat. În schimb, a fost plină de tăceri incomode, priviri stânjenitoare și atât de multe întrebări rămase fără răspuns. A fost o întâlnire care a lăsat-o pe Frida confruntată cu emoții pe care nu știa cum să le proceseze. Frida și-a amintit mai târziu cum prima lor întâlnire a fost ca doi străini care încearcă să se reia legătura după 3 decenii de despărțire. În ciuda încercărilor lor de a reduce distanța emoțională dintre ei, era prea mare pentru a fi depășită. Tatăl despre care își întrebase ani de zile era acum în fața ei. Povestea reală a solistei trupei ABBA Anne Fried Lyngstad este și una a căutării tatălui ei doar pentru a descoperi că nașterea solistei a făcut de fapt parte dintr-un mare plan nazist. Dar legătura la care sperase pur și simplu nu exista. Fata, cândva respinsă de propria țară din cauza rădăcinilor sale, a devenit o icoană globală. Vocea ei întâi, ajungând la milioane de fani de întâlniri, mai șaina să-i cambamis hanțul trăveți ananda și hătă aia să găsă lui euai. De la statutul de copil al războiului la senzație pop, Frida depășise atât de mult trecutul ei. Dar faima avea un fel de a arunca minci curbe. Când și-a schimbat statutul de vedetă pop cu o tiară adevărată, întrebarea a rămas, va găsi în sfârșit fericirea pe care o căutase în toți acești ani, greutatea coroanei. După ce ABBA s-a destrămat și mariajul Fridei cu Benny a luat sfârșit, părea că Frida Lyngstad era pe cale să-și trăiască povestea reală. În 1992 s-a căsătorit cu prințul Heinrich Russo Royce von Plauen și pur și simplu a devenit prințesă. Presa suedeză a luat-o razna.
Iubita lor vedetă ABBA, care cucerise inima lumii ca o icoană pop, era acum membru al familiei regale, locuind într-un impunător castel elvețian cu vedere la frumusețea senină a lacului Geneva. Era ca și cum ar fi fost desprinsă dintr-un vis, iar lumea nu se putea opri din a vorbi despre asta. Însă viața la palat nu era chiar povestea la care se aștepta toată lumea. Femeia cu spirit liber, care odinioară lumina scenele în salopete strălucitoare, se trezea acum prinsă într-o rețea de protocoale regale stricte. Fiecare apariție publică, fiecare cuvânt rostit trebuia să se alinieze cu tradiții și etichete vechi de secole, care păreau aiticoui. Mai și vi qua tao tu taco tao la di se fi că tiarul are de dejes de atende se vi ta ca ire tot e pe de mes de că se canan de dan la sa se să mă sade de London so de dau ri că e să eu po oi dau că că Libertatea pe care o avusese cândva ca vedetă pop a fost înlocuită de o presiune constantă de a se conforma unor reguli care nu îi veneau natural, lăsând-o să se întrebe dacă această viață regală era cu adevărat ceea ce visase. Frida a explicat odată într-un interviu din 1993, acordat unui ziar elvețian, că structura vieții aristocratice era complet diferită de orice cunoscuse vreodată. Noua ei realitate era plină de titluri complicate, cine formale și obligații sociale nesfârșite care păreau a fi o lume departe de luminile scenei cu care era obișnuită. Cercul social al prințului Heinrich nu semăna deloc cu lumea din care provenise Frida. Dispăruseră studiourile de înregistrări și sălile de concerte în care prosperase. În schimb, zilele ei erau acum pline de gale caritabile, funcții diplomatice și evenimente oficiale. Deși Heinrich era foarte respectat în cercurile regale, avea anumite așteptări de la soția sa, iar acestea nu lăsau prea mult loc libertății creative pe care o cunoscuse odinioară alături de ABBA. Energia plină de viață de care se bucurase pe scenă, unde se putea exprima prin muzică și interpretare, părea acum o lume îndepărtată. Frida, odată liberă să-și urmeze pasiunea, s-a trezit adaptându-se la un rol mai constrâns în familia regală. Unul care s-a casă să dăiem roman pom măsur nu su hai se ba han da să mi aș de că stau am mai stea. Asiet că som de care mi-am revidiat în se sa care halet se da în disas chin aitrin. Ora zasım domalindit. Ay kaydar mai sin no şahar söp kantıdır şabatın sarıda tuda tidinitidi. So jimbaminde şey açdı kandan kan zaudasını yabanımın ulandım so huyo sabamadan kuşam rusadın ya da siyum dağınçtının nadindan kininsan nino adı hadam diye sayıkım ansan banan san bason şihandan sumdan timamet basu. Dar nimic nu ar fi putut-o pregăti pe Frida pentru suferința din 1998. Lumea ei s-a prăbușit când fiica ei, Anneliese Lotta, și-a pierdut tragic viața într-un accident de mașină în New York. Anne, care avea doar 30 de ani, nu era doar fiica ei. Ea a fost cea mai apropiată confidentă a Fridei, persoana care a fost mereu acolo pentru ea și care a înțeles cu adevărat suișurile și coborâșurile vieții sale extraordinare. Anne știa cum este să fie martor a transformării mamei sale dintr-un copil al războiului într-o senzație pop și, în cele din urmă, într-o prințesă. Legătura dintre ele fusese profundă. Și de dănezdă, adânzana ni hana ție de tanina. Oi furță că mă va hau și azi te da cună ande te campan dientul. Poi sa ca bisai. Este da ridam na în cadea da we pucada we.
Passa mai ram to dai de dan da de tatsare dun tatsan dai am ne de ram dai ya ma ta ma a kan benam ha ku kia ni pai tra pa ma ye ti ra mi pwe ya in de ba de kan ta se ba da ba va avo ya mi sa ba sto le ka ha sa de al se te stam o wa da da do pos o a pa tu a sa da ba kra da ke so ba sti kyo Frida a rămas cu un sentiment copleșitor de gol pe care nicio faimă sau titluri regale nu l-ar putea umple vreodată. Pierderea Anei a lovit-o pe Frida mai tare decât și-ar fi putut imagina cineva. S-a retras din ochii publicului, petrecându-și cea mai mare parte a timpului în liniștea și singurătatea casei sale elvețiene. Lumea plină de farmec care o înconjura cândva de la evenimentele regale până la viața ei de fostă vedetă, pop, părea distantă și neimportantă. Chiar și îndatoririle ei regale care cândva îi necesitau atenția păreau banale în comparație cu imensa durere pe care o purta. În această perioadă, incredibil de grea, Frida a găsit o sursă neașteptată de alinare în cineva la care nu credea niciodată că se va îndrepta. Benny Anderson. În ciuda anilor de tensiune și a trecutului lor complicat, Benny a contactat-o. A înțeles presiunea unică de a trăi în lumina reflectoarelor, o presiune pe care amândoi o cunoșteau prea bine. Istoria lor comună în ABBA i-a oferit Fridei o conexiune pe care nu o putea găsi în viața ei regală. Nu era același lucru cu adorația publică sau grandoarea vieții ei de prințesă, dar în acele momente liniștite era exact ceea ce avea nevoie. Până la începutul anilor 2000, Frida dispăruse în mare parte din atenția publicului. Devenise o prezență rară în lumea care odinioară o adorase. Femeia, care se confruntase cu respingerea în timpul războiului, cucerise lumea muzicii și se căsătorise cu o femeie din familia regală, își găsise alinare în intimitate. A apărut ocazional la evenimente legate de ABBA, dar în cea mai mare parte a timpului a rămas în liniștitul ei sanctuar elvețian departe de camerele de filmat și de așteptările lumii. Deși Frida s-a retras din lumina reflectoarelor, moștenirea trupei ABBA continuă să strălucească puternic. Ce-ar fi dacă ai putea experimenta magia trupei ABBA într-un mod pe care nu ți l-ai imaginat niciodată, o nouă eră a muzicii și tehnologiei? Călătoria trupei ABBA de-a lungul anilor a fost pur și simplu uimitoare. De la ascensiunea lor scătăită spre statutul de vedetă în anii 70 până la influența lor de durată asupra muzicii și culturii pop, grupul a lăsat o moștenire puternică. Chiar dacă s-au despărțit în 1982 în 1974, o trupă suedeză a cântat la concursul muzical Eurovision, totul în atenția publicului, și s-au despărțit în cele din urmă în 1982. Muzica lor a continuat să impresioneze fanii de-a lungul generațiilor. Dar în 2021, ABBA a dovedit că moștenirea lor înseamnă să privească înainte. În acel an, ABBA a lansat Voyage, primul lor album nou în 40 de ani. A fost un eveniment important atât pentru fanii lor, cât și pentru lumea muzicii. Albumul a primit laude amintindu-le tuturor de sunetul atemporal al trupei ABBA. Dar ceea ce a făcut ca revenirea trupei ABBA să iasă în evidență nu a fost doar muzica, ci modul în care au împărtășit-o. Au introdus un tip complet nou de experiență de concert cu ABBA, Voyage, o rezidență la Londra, unde avatarele lor digitale sau avatarele au cântat alături de o trupă live. Tehnologia din spatele acesteia a necesitat 7 ani și a investit 175 de milioane de dolari pentru a fi dezvoltată folosind captura de mișcare și efecte speciale pentru a face avatarele să arate ca în tinerețe. Acest concert este diferit de orice au văzut oamenii vreodată.
Avatarurile lui Benny, Björn, Agneta și Frida sunt atât de realiste încât este greu de crezut că nu stau chiar acolo în fața ta. Trupa a petrecut o lună purtând costume de capturare a mișcării pentru a se asigura că interpretările lor sunt cât mai reale posibil. Rezultatul este un spectacol inovator care îmbină lumea reală cu cea digitală într-un mod uimitor. De la deschiderea din mai 2020 și 2 ABBA Voyage a vândut peste 1 milioane de bilete și a devenit o senzație globală. Fanii din peste 140 de țări au călătorit mii de kilometri pentru a face parte din acest nou capitol din istoria ABBA. Pentru mulți, concertul a fost o călătorie emoționantă care le-a readus amintiri din tinerețe și i-a reconectat cu magia hiturilor clasice ABBA. Trupa a avut o apariție surpriză în timpul primei aniversări din 2023, salutând publicul în timp ce avatarele lor cântau pe scenă, creând un moment de neuitat. Concertul a avut loc într-o arenă special amenajată în apropierea Parcului Olimpic Regina Elisabeta din Londra, construită pentru a crea cea mai bună experiență posibilă pentru public. Toată lumea a simțit o conexiune cu muzica amplificată de tehnologia de ultimă generație, dar totuși plină de emoția brută a unui spectacol live. Cu o trupă live de 10 membri, efecte vizuale incredibile și o echipă de până la 200 de persoane, fiecare detaliu al spectacolului se reunește pentru a-l transforma într-o experiență pe care nu o veți uita niciodată. Avatarurile nu doar interpretează hiturile vechi, ci le aduc la viață într-un mod proaspăt și incitant. Fiecare reprezentație este unică deoarece este modelată de energia publicului și de atmosfera locației. Oameni de toate vârstele, de la fanii ABBA de o viață până la generațiile mai tinere care descoperă muzica lor pentru prima dată, se reunesc pentru a celebra moștenirea trupei într-un mod complet nou. În ciuda succesului copleșitor al trupei ABBA Voyage, trupa a precizat clar că spectacolele live tradiționale nu se află în planurile lor. Au refuzat chiar și o ofertă de $1 miliard pentru un turneu mondial. Deși avatarele lor nu vor concerta în afara arenei ABBA Voyage, experiența pe care o oferă continuă să împingă limitele muzicii, wifi, într-o vor domâna o rumele de centrele să poți cu quanții pătaie în vom bude pe teorii două păioare. Cum crezi că a modelat faima dinamica relației dintre Benny și Frida? Ce crezi că s-ar fi putut face diferit pentru a salva povestea lor de dragoste și magia original a trupei ABBA? Împărtășește-ți gândurile cu noi în secțiunea de comentarii. Nu uita să apeși butonul de like, să distribui și să te abonezi pentru mai multe. De asemenea, dă click pe următorul videoclip care apare pe ecran. Îți va plăcea!